Salut! Povestea vieții mele începe în 1977 în Râmnicu Vâlcea, un mic oraș cu o populație de aproximativ 100.000 de locuitori. În acei ani România era o țară comunistă și ritmul vieții era mult mai lent comparativ cu cel din prezent. Cu toate acestea, lăsând orice fel de politică la o parte, îmi amintesc cu plăcere de acei ani. Dar trebuie să mergem puțin mai departe chiar în timp, până în 1975. În acel an, tatăl meu era student la Facultatea de Drept din București și lucra cu jumătate de normă la primăria Vâlcea, la arhive. Tatăl meu venea dintr-o familie de militari de carieră care au luptat în războiul de independență, apoi în primul război mondial, iar bunicul meu în al doilea război mondial, atât pe frontul de est cât și pe frontul de vest. Tot în 1975, mama mea lucra la primărie, tot la arhive. Cei doi s-au întâlnit atunci și au petrecut aproximativ un an ca prieteni, iar în 1976 s-au căsătorit. M-am născut în 1977, pe data de 1 ianuarie, la ora 3 dimineața, la Spitalul Municipal și, deși m-am născut pe data de 1 ianuarie, în acte sunt trecut pe data de 2 ianuarie, deoarece cei de la Evidența Populației, din păcate pentru mine, au greșit. De când m-am născut și până în 1984 am locuit în cartierul Ostroveni, în acest bloc de locuințe, la etajul 2. Primul eveniment major din viața mea a avut loc la data de 4 martie 1977, unul dintre cele mai groaznice cutremure. Mama mea îmi povestea că în acea noapte a coborât cu mine din bloc și m-a dus la acest canton de cale ferată. Și a petrecut acolo împreună cu mine noaptea de teama unor replici. În primii ani ai vieții am fost crescut în special de către străbunica mea, care era o femeie foarte educată. Mi-amintesc imagini cu filmul Dallas. Un alt serial de care mi-aduc aminte din vremea respectivă era despre războiul de independență. Știu că mă uitam cu tatăl meu săptămânal în fiecare miercuri. Prima noastră mașină era o Dacia 1300, a fost o mașină de miliție scoasă din serviciu. La acea dată tatăl meu era locotenent în miliție și nu avea foarte mult timp să petreacă cu mine. Mi-amintesc când am fost împreună într-o seară la cinematograf și am văzut pentru prima oară Războiul Stelelor, Imperiul contraatacă. Și acest film și-a pus cu siguranță amprenta asupra mea, pentru că încercam să fabric o sabie laser precum cele din film. După vârsta de 3 ani am fost crescut în special de către bunica mea. Trebuie să recunosc că îmi făcea cam toate voile întotdeauna. La vârsta de 5 ani am mers la grădiniță și acolo am învățat tot felul de activități, inclusiv să cos. Ceea ce în ziua de azi poate să sune puțin ciudat, dar probabil că erau alte vremuri și la vremea respectivă lucrurile astea nu păreau chiar atât de ciudate. Am învățat să citesc înainte să merg la școală. Două cărți de care mi-amintesc din primii ani ai vieții mele sunt Pinocchio și Aventurile lui Habar N-am. Aceasta din urmă îi prezenta o civilizație de pitici care au construit un balon și, purtați de vânt, au explorat diferite locuri. Nu aveam de unde să știu la vremea respectivă că peste ani și ani aveam să construiesc cele mai mari baloane solare din lume. Alte două cărți, de această dată de beletristică, au fost Povestea unui polițist și Bader, învingătorul cerului. Și această carte este și ea specială pentru mine, pentru că a fost pentru prima oară când am aflat de două modele reale de avioane, despre Spitfire și Hurricane.
Jucăriile mele favorite la vremea respectivă erau aceste figurine cu indieni și cu cowboy. Acest lucru probabil și din cauza faptului că la televizor și la cinema erau foarte multe filme cu indieni și cowboy. Eram fascinat de tot ceea ce înseamnă tehnologie și telefonul prezenta o mare atracție pentru mine și în special magnetofonul tatălui meu, acest Tesla B41. Din păcate, tatăl meu nu mă lăsa să mă joc foarte mult cu el pentru că chiar ținea la acest magnetofon, dar am avut grijă de el și acest magnetofon funcționează chiar și în ziua de astăzi. În 1982 mi-amintesc că am fost împreună cu bunica mea în Slatina în vizită la unchiul meu și atunci a avut loc un eveniment care m-a pus oarecum pe drumul aviației, să urmez o carieră în aviație. Într-o zi, în timp ce mergeam prin oraș, printre blocuri, am auzit un zgomot extrem de puternic și când am ridicat privirea în sus, am văzut două avioane extrem de zgomotoase și care zburau extrem de rapid, două avioane argintii. Peste ani aveam să îmi dau seama că acele două avioane erau două MiG-uri 21, avion care avea să devină până în ziua de astăzi avionul meu preferat. Un alt moment de care mi-aduc aminte din acea perioadă, am văzut la un chioșc de ziare revista Uniunea Sovietică și pe copertă erau doi cosmonauți. Îmi amintesc foarte clar că am fost fascinat de costumele lor și probabil că acel moment a declanșat pasiunea mea nu numai pentru aviație, dar și pentru cosmonautică. Vă aștept în continuare să urmărim împreună episodul 2, când o să explorăm și mai mult anii 80 și o să vorbim despre evenimente precum cometa Halley, accidentul de la Cernobâl și, bineînțeles, casetele VHS, de care sunt sigur că cei din acea perioadă și aduc aminte cu plăcere.